буде дух зростати хлопцям молоденьким, щоб ся відплатили ворогам тяженьким, бо тії вороги, то є гниль проклята, не одна дитина лишилась без тата, бо тії вороги, то є гниль проклята, не одна дитина лишилась без тата. На тім ми кінчаємо колядувати, будем на цім слові вас поздоровляти. Здоровим вас, діти, і батька, і неньку, за злих нас не майте, хлопців молоденьких. Здоровим вас, діти, і батька, і неньку, за злих нас не майте, хлопців молоденьких. Ici CFMB 1280 Radio Montréal, une station de communication Evanov. CFMB 1280 AM à Montréal fait place maintenant à notre émission roumaine. Ora românească. Montreal pe limba ta. CFMB Montreal 1280 AM sau www.cfmbradio.com sau www.oraromânească.ca. În fiecare sâmbătă seara, între 19 și 20, o emisiune cu, despre și pentru românii din Montreal. Bună seara, dragi ascultători! Adrian Ardelean vă spune bun găsit, bun regăsit în fața aparatelor de radio sau ordinatoarelor la o nouă emisiune Ora Românească CFMB Radio Montreal și să fie într-un ceas bun. Deocamdată, după toate probele, îmi arată că merge bine. Sper să meargă bine și în continuare pe tot parcursul emisiunii, pe tot parcursul emisiunii lor care urmează de acum înainte, pentru că am avut destul de multe probleme în ultima vreme cu canalul video, dar de data asta se pare că merge bine, conform probelor așa este. Sigur, o confirmare din partea dumneavoastră acolo că se vede, se aude, ar fi minunată. Îi mulțumesc pe această cale colegului meu între ale Breslei, între ale media, Lucian Purici de la Cinematic Pass. M-a ajutat foarte mult cu sfaturi, cu indicații, în sens bun, în sensul bun a cuvântului, indicații, și chiar mi-a împrumutat deocamdată și nu știu pentru cât timp un aparat care să-mi dea și un sunet mai bun și se pare că totul merge bine. Mulțumesc, Lucian, mulțumesc Cinematic Pass. Dacă mai am nevoie, știu unde să apelez, sper să nu trească să abuzez de bunăvoința ta, dar deocamdată totul merge bine. Chiar am și un like, ba chiar un love de la Lucian Purici. Asta înseamnă că merge bine, cam așa îmi sună mie. Să dea Dumnezeu să fie în regulă. Am făcut și o investiție destul de mare, dar problemele tehnice din ultimele 2-3 luni, de când mi-am luat telefonul nou, ca să vezi, problemele astea tehnice mi-au scos pe real, după cum vedeți. Aveam eu și înainte, dar acum mai mulți. Bun, ce avem astăzi? Ce avem astăzi pe tapet? Avem partea a treia și a patra și a interviului cu domnul Leonard Ionuț Voicu
interviu pe care vi l-am prezentat, prima parte, primele părți în emisiunea trecută, plus, vă spuneam, o bucată de proză scurtă citită chiar de autor din noul lui volum Erori de programare. După aceea avem câteva informații noi de aici, de la Montreal, inclusiv avantpremieră pentru ziua de mâine, o acțiune foarte importantă pentru ziua de mâine. Avem și un invitat prin telefon pe domnul Emil Cătălin Gheolțan, îl cunoașteți, liderul și fondatorul formației Tarabostes, dar acum nu vine în această, sau nu va vorbi în această calitate, ci va vorbi în calitate de membru al juriului unui recent eveniment încheiat aici la Montreal, un eveniment destinat copiilor români din întreaga lume, pentru că a fost un festival concurs online, organizat de Asociația Uniți prin Muzică. Doamna Alina Chirilă, o cunoaște și pe ea, sau numele ar trebui să vă spună ceva, și grupul vocal și grupul instrumental Armonia și așa mai departe. Bun. Emil Cătălin Gheolțan a fost un membru al juriului în acest festival concurs desfășurat la sfârșitul anului trecut, care și-a desemnat deja laureații. Avem și o melodie, melodia care a luat marele premiu sau premiul întâi la secțiunea muzică populară soliști individuali. Deci avem informații de aici, mai avem o avantpremieră a unui eveniment care se va desfășura mâine, avem și un moment comemorativ al unui eveniment care s-a desfășurat astăzi, deci avem informații și avem și informații din afara Montrealului, să spunem, dar tot legate de români. Și nu știu dacă o să avem timp, probabil că nu, un interviu cu domnul Tiberiu Groza, președintele Societății Cultural-Patriotice Avram Iancu din România, despre activitățile desfășurate de această asociație pe parcursul anului 2024, care a fost, așa cum știți, anul național Avram Iancu, pentru că s-au împlinit 200 de ani de la nașterea Creișorului Munților. Și spun asta și în calitate de președinte al filialei Montreal a acestei asociații, președinte de 3 luni de zile. Și apropo, mâine va avea loc, vă spuneam, de avantpremiera unui eveniment. Evenimentul de mâine, Ziua Culturii Naționale la Montreal. Ziua Culturii Naționale este 15 ianuarie, dar pică în timpul săptămânii și suntem pe la servici fiecare dintre noi, sau mă rog, majoritatea. Așa că evenimentul va avea loc mâine, că e duminică, și este implicată și asociația, filiala Asociației Avram Iancu Montreal, pe care o conduc. Este practic prima activitate începând cu luna septembrie, de când am preluat conducerea, dar avem planuri și inițiative mari și frumoase. Veți afla pe parcursul emisiunii. Cam acestea fiind zise, îmi spune Lucian Purici, merge bine și sunetul e foarte bun. Facem și o cruce cu limba cergurii, facem și o cruce, uite așa, că suntem creștini. Doamne, dă să meargă bine. Mulțumesc, Lucian, încă o dată pentru ajutorul tău de neprețuit din ultima vreme. Și dacă merge bine așa și mai departe, recunoștința mea o să fie veșnică, se poate transforma și într-o casetă de niște beri la nevoie. Bun, haideți să mergem mai departe și am să vă propun o primă melodie. Apropo că au trecut sărbătorile de Sfântul Ion și Boboteaza, sărbători care au însemnat și zile onomastice pentru toți cei pe care îi cheamă Ion, Ionică, Nelu, Ionela și așa mai departe, Ioana, orice nume derivat de la Ion s-au sărbătorit în aceste zile. Practic a fost ultima din sărbătorile de iarnă și așa că am să vă ofer o melodie dedicată acestor persoane care și-au sărbătorit ziua onomastică în aceste zile. Și melodia este o melodie care are și în titlu, dar chiar și în numele interpretului are un nume derivat de la Ion. Este Ioana Radu, cunoscută interpretă Ioana Radu, și melodia se numește Leliță Ioana. Vă spuneam că are și în numele interpretei, un nume derivat de la Ion, Ioana, și are și în titlu piesei Leliță Ioana. Până atunci eu încerc să iau legătura telefonic cu Emil Cătălin Gheolțan pentru a sta de vorbă despre acel festival la care a fost juriu. Atenție, Emil Cătălin Gheolțan a fost membru al juriului la toate edițiile, mi se pare asta a fost a treia, dacă nu mă înșel, poate ne va spune el mai exact. Deci a fost membru la toate edițiile juriului și atunci are o viziune așa de ansamblu asupra acestui eveniment pe care eu îl apreciez foarte mult și pe ai cărui organizatori, doamna Alina Chirilă și Asociația Uniți prin Muzică, merită
toate laudele și toată stima și respectul nostru pentru ceea ce fac pentru păstrarea tradițiilor românești. Gata, am vorbit destul. Ioana, Radu, Leliță, Ioana și eu încerc să-l sun pe Emil Cătălin Gheolțan. La mulți ani, Ionilor, Ioanelor, etc. De-aș mai duce-o până la toamnă, Leliță Ioană, de-aș mai duce-o până la toamnă, Leliță Ioană, să mă duc din cramă în cramă, Leliță Ioană, să beau vin, să mânc pastramă, Leliță Ioană. Și să mă duc în deal la Habie, Leliță Ioană, să beau vin de raza chie, Leliță Ioană, să mănânc pește sărat, Leliță Ioană, să beau vin de sarica, Leliță Ioană. Că bună-i vinul, mult îmi place, Leliță Ioană, bună-i vinul, mult îmi place, Leliță Ioană, nu știu mie ce i-o-i face, Leliță Ioană, nu știu mie ce i-o-i face, Leliță Ioană. Și-oi călca-o cu piciorul, Leliță Ioană, și-oi călca-o cu piciorul, Leliță Ioană, și-oi bea vinul pulciorul, Leliță Ioană, și-oi bea vinul pulciorul, Leliță Ioană. Dar m-am jurat că noi mai bem, Leliță Ioană, m-am jurat că noi mai bem, Leliță Ioană, dar eu nu mă pot ține, Leliță Ioană, dar eu nu mă pot ține, Leliță Ioană, că m-am jurat că noi mai bem, Leliță Ioană, și eu nu mă pot ține, Leliță Ioană. O, de câte ori m-am jurat și eu că noi mai bea, dar țineam degetele așa, știi, și atunci nu se pune. Bună seara, domnul Gheolțan. Bună seara! Să pune jurământul dacă ții degetele așa încrucișate. Ăsta că noi mai bea. Eu așa știu că nu se pune. Nu se pune, așa, bun. Nu, dacă ții degetele încrucișate, nu. M-am liniștit, hai că am început cu o întrebare surpriză. Mulțumesc. Da, frumoasă melodie. La mulți ani pentru toți Ionii și Ioanele. Și așa, aia am zis. I-am sărbătorit. Mai am o melodie în arhivă, dar am dat-o anul trecut și am zis să nu le dau prea des, cu Ionelule, cântată de cel mai drag Ion al românilor, Ion Iliescu. Aia o dau de 1 aprilie. Da. Bun. Hai să trecem la ale noastre. Deci ai fost membru al jurului și la asta de acum, la ediția cea mai recentă. A treia a fost sau a patra? A treia. Așa, a festivalului de concurs de tradiții și obiceiuri de Crăciun, colin de tradiții și obiceiuri de Crăciun, nu știu ce. Are și secțiune de muzică populară, are și secțiune de poezie. Deci un concurs destinat copiilor români din întreaga lume, pentru că este online. A început în vremea pandemiei și uite că ne-a lăsat și pandemia ceva bun. Ne-a obișnuit să lucrăm și online ca să putem organiza evenimente chiar și cu prezență de la distanță, să zic așa. Cum a fost acest concurs? Cum a fost, sau care e părerea ta în general, despre ideea de desfășurare a acestor festivaluri anuale? Da, în primul rând salut această inițiativă a doamnei Alina Chirilă, bravo ei, e într-adevăr un lucru extraordinar să ai tu energia să lansezi atâtea invitații și să mobilizezi atâtea persoane și să muncă colosală tot ce a făcut. Bravo, felicitări, o felicit în toată inima. Și să spunem că face treaba asta pe lângă jobul obișnuit, adică nu o face ca și job obișnuit, ci o face pe lângă jobul obișnuit, deci ca benevolat, ceea ce aduce, după părerea mea, un plus de respect pentru doamna. E clar, ca să faci genul ăsta de lucruri trebuie să ai niște valori interioare și să îți ghidezi viața după ele, așa că toată admirația.
Deci, într-adevăr, o inițiativă minunată, o bucurie, o plăcere să ascult în fiecare an toți candidații și să vă mărturisesc că nu de puține ori mi-au dat lacrimile, așa că... Da, e și pentru voi, membrii juriului, o muncă până la urmă, făcută tot așa în timpul liber, să ascultați și să notați, să dați note, să evaluați performanțele tinerilor copii, mai ales când sunt mulți. E o muncă care ia timp. Evident, ia timp, dar cum am zis, ascult cu atâta plăcere și simt emoția fiecărui concurent în spatele ecranului. Sunt atât de drăguți și bucuria, emoția transpare dincolo de ecran. Așa că e o plăcere și o bucurie. Chiar îi ziceam Alinei Chirila că parcă face parte din tradiția, din pregătirile de Crăciun, Da. în fiecare an jurizarea acestui minunat concurs. Deci acum când vă pregătiți de voi, membrii jurului și Alina și echipa ei, pregătirile de Crăciun nu înseamnă numai curățenie în casă, luat porc, căutat vin, ci și jurizat probele la festival, organizat festivalul și așa mai departe. Intră deja în ritualul de Crăciun. Evident. Și cum am zis, o imensă bucurie și suntem la câteva mii de kilometri departare de România și este minunat că această inițiativă pornește de pe tărâm american-canadian. Da. Și știți ce am observat? Mi-a trimis doamna Alina rezultatele, mă rog, din fruntea clasamentului, că nu toate, că nici nu aș fi avut timp pentru toate, dar am observat notele de la locurile întâi la fiecare secțiune, la colinde individual, la colinde coral, la muzică populară individual, poezii. Notele sunt, sau punctajele, că punctajele, am înțeles, până la 100, după notele pe care le-ați dat voi, sunt extrem de exemplu, la locurile întâi sunt foarte mari, dar asta înseamnă că voi, membrii jurului, ați dat toți note foarte mă rog, și foarte aproape de 10 sau de la cei din fruntea clasamentului, dar asta înseamnă că jurizarea voastră a fost a mers cumva pe aceeași linie, adică nu pe cine ai considerat tu foarte bun, au considerat și ceilalți membri ai jurului foarte bun, ceea ce înseamnă că, într-adevăr, acel copil a performat foarte bine, nu? Evident. Cred că avem aceleași competențe, toți membrii jurului și în momentul în care... Da, sunteți oameni cu pregătire și cu activitate muzicală sau, știu eu, unii literară, dar oameni cu pregătire în domeniul artistic, da. Exact, dar îți dai imediat seama când un concurent este extraordinar. De la primele note muzicale. Primele clipe în care îl vezi, da, pe imagine. Exact. Cam de pe unde au fost concurenții? România, Moldova? Au fost din România, mulți din Moldova, am văzut români și din alte țări și din Grecia, am văzut și din Canada și de prin Europa, nu mai țin minte exact de unde. Bine, Grecia e în Europa. Așa. Da. Deci până la urmă românii sunt cam peste tot prin lume. Da. Să mulțumim din inimă partidelor, dar asta e cu ghilimele, da? Și dacă români sunt peste tot, iată că se păstrează și e bine și pentru copii și pentru părinți o bilă albă în plus pentru părinții acestor copii care îi ajută, le cumpără costume populare, îi ajută să învețe cântece, colinde, îi ajută să se filmeze sau îi filmează și așa mai departe. Asta ajută la păstrarea tradițiilor ăstora populare, că altfel, mai ales pentru românii din străinătate, s-ar putea pierde foarte ușor. Exact, și ceea ce e demn de menționat este faptul că copiii noștri, familiilor de români, își doresc să facă lucruri românești, să cânte românește, să îmbrace porturi populare, sunt foarte sensibil la aceste valori. Deci eu personal la fetele mele nu fac niciodată efort să le îmbrac românește, să cânte românește,
aderă cu... E destul că l-aud pe tata cântând românește și să ia. Păi, da, aș zice că chiar mai mult decât atât, sunt mult mai dârze pe valorile românești și parcă mai pătimașe. Foarte bine. Și apropo de, nu neapărat de fetele tale, dar apropo de activitatea ta muzicală aici la Montreal, ești un om care chiar ai promovat mult tinerii în concertele voastre cu Tarabostes și așa mai departe. Da. Ai găsit cumva printre concurenți, ziceai că au fost și din Canada copii, au fost eventual și din Montreal sau din zonele limitrofe Montrealului. Și dacă da, ai găsit ceva, eventuale posibile talente pe care să le cultivi în continuare? Am văzut voci frumoase de aici, din Canada, cunosc anumiți copii și de ce nu, când va fi să fie și dacă vom organiza ceva spectacol, clar că vom face apel la aceste voci minunate. Foarte bine. Te felicit și pentru asta, pentru că și asta le va face plăcere și copiilor și părinților lor și îi va motiva odată în plus să meargă mai departe pe linia asta a păstrării limbii, tradițiilor, culturii, muzicii românești și așa mai departe, muzicii tradiționale, colinde, de ce nu? Exact. Eu te felicit și pe tine și pe ceilalți membri ai jurului. Acum mi-a fost foarte ușor să stau de vorbă cu tine că ești de aici, din zonă. Ceilalți membri ai jurului sunt din Republica Moldova, din România, diferențe de fus orar, diferențe de program, era mai dificil. Și eu te felicit pe tine, Adi, pentru perseverența și pentru faptul că promovezi aceste minunate valori. Exact cum o felicit și pe Alina Chirilă pentru perseverența ei de a continua acest minunat concurs și, cum zic francezii, chebechezii de ei, chapeau. Da. La mine, dacă e vorba de perseverența, că am primit și o diplomă pe chestia asta cu perseverența de a ține emisiunea asta în picioare, poți să-i zici că nu mă supăr, poți să-i zici încăpățânare ardelenească. Asta este. Da. O încăpățânare între ghilimele. Da. O încăpățânare pozitivă. Bine, Cătălin. Mulțumesc de disponibilitatea de a purta acest dialog. O sâmbătă frumoasă în continuare, un weekend frumos și toate cele bune și ție și familiei și celor apropiați. Asemenea. Mulțumesc frumos. O seară plăcută. Asemenea, la revedere. A fost, deci, Emil Cătălin Gheolțan. Îi mulțumesc și pe această cale pentru disponibilitatea de a purta acest dialog. Și acum, dacă tot am vorbit de festivalul ăsta și de laureați, haideți să vă citesc laureații și apoi să ascultăm o melodie cu laureați. Nu putem asculta colinde, adică nu că nu putem, nu mai e vremea, s-a terminat vremea colindelor ca să ascultăm colindele fie în interpretare individuală, fie în ansambluri sau coruri, dar vă spun cine a câștigat. De exemplu, la colinde soliști individual, Antonia Alexandra Muntean, o fetiță de 13 ani, care a luat, atenție, 99 de puncte, deci a fost foarte aproape de punctajul maxim de 100 de puncte. La colinde ansambluri, deci grupuri corale sau ansambluri care au colindat împreună, locul întâi a fost câștigat de corul școlii gimnaziale Ioan Bob din, atenție, tananam, Cluj-Napoca. Aplauze prelungite. Din Cluj-Napoca, din satul Cluj-Napoca, satul meu de suflet Cluj-Napoca. Au colindat sus la poarta raiului și Crăciunul a sosit. Și au obținut 96,5 puncte, 96 de puncte și jumătate. La poezie, copii, locul întâi, au fost două locuri întâi la egalitate, doi copii din Republica Moldova, atenție, din două fetițe din Republica Moldova, așa nume Smaranda Cipciriuc, 10 ani, și Eva Baciu, 7 ani, ambele din Republica Moldova și ambele cu un punctaj de 98,5. Deci din 100 de puncte au obținut, pe care le-ar fi putut da juriu. Mă gândesc că fiecare membru al juriului a notat de la 1 la 10. Și fiind 10 membri ai juriului, dacă toți ar fi dat 10, ar fi fost 100. Mă rog, deci au fost foarte aproape de 100 de puncte cele două tinere moldovence, Smaranda Cipciriuc și Eva Baciu, care au recitat fiecare câte o poezie. Iar la muzică populară, și aici o să vă și ofer premiul întâi a fost individual, dar de fapt au cântat două surori, Antonia și Sofia Bunaciu, de 14 și respectiv 8 ani. Eu nu știu, sincer, care are 14 și care are 8, bun,
Ele s-au prezentat, deci există filmarea video și acolo se vede clar. Aia mică are 8 ani, cealaltă 14, deci clară diferența. Dar nu știu acum să vă spun din cap. Dar în orice caz, Antonia și Sofia Bunaciu din România au interpretat împreună piesa Două flori măicuța are. Ele, bineînțeles, ele sunt florile la care se referea. Și această piesă o avem și noi în... Și apropo, câte puncte credeți că au luat cele două fetițe? 100 de puncte. Deci au luat practic punctaj maxim de la toți membrii jurului. Sper să le dați și dumneavoastră punctaj maxim, că vă ofer această melodie și după cum se vede, sunetul este mai bun decât până acum, așa că puteți să poate dansa încet pe sămână. Grand Marché Colfax, supermarketul tău cel de toate zilele. Laval 3699, Autorut 440 Vest, telefon 450 668 7773, parcare cât vezi cu ochii. Produse de import, carmangerie, fructe și legume dintre cele mai diverse și proaspete, 7 zile pe săptămână. N-ați apucat să notați adresa și telefonul? Iată-le încă o dată. Grand Marché Colfax, supermarketul tău cel de toate zilele. Laval 3699, Autorut 440 Vest, telefon 450 668 7773. În ofertă săptămâna aceasta, carne de vită pentru tocăniță, $8,14 per livră. Coadă de vițel, $9,96 per livră. Filet de somon, $9,05 per livră. Și a fost și calupul, vorba vine calupul publicitar, că a fost doar un singur spot publicitar astăzi. Asta este, uneori e mai mult, uneori e mai puțin, ca și în viață. Bun, mergem mai departe. Vă spuneam de acel interviu cu domnul Ionuț Leonard Voicu, președintele Asociației Canadiene a Scriitorilor Români sau Asociației Scriitorilor Români din Canada, cum vreți să o luați, și președintele Cenaclului Literar Mihai Eminescu. Un interviu pe care nu mi l-a acordat mie, l-a acordat prietenilor noștri, prietenilor mei de la Radio România Internațional. Este un interviu pe tema
în principal pe tema participării asociației pe care o conduce la Salonul de Carte Montreal. Am stat de vorbă și eu cu domnul Leonard Ionuț Voicu pe tema asta, dar are în acest interviu mai spune și alte lucruri pe care nu le-a spus atunci. În plus, în acest interviu se mai vorbește și despre ultima apariție sau cea mai recentă apariție editorială semnată Leonard Ionuț Voicu, și anume o carte de proze scurte, povestiri scurte, strânse într-un volum. Cartea se intitulează Erori de programare, după titlul uneia din povestirile din această carte. Ei bine, vom asculta deci ultimele două părți ale interviului. Partea a treia, practic, și a patra este o concluzie foarte scurtă pe care o trage, de fapt, doamna Simona Văleanu, redactorul de la Radio România Internațional, care a luat acest interviu. După care vom asculta și o bucată de proză scurtă, o mică schiță, citită chiar de vocea autorului. Asta este, să zic, contribuția mea la acest material. Practic am înregistrat acest text citit de domnul Leonard Ionuț Voicu chiar la Salonul de Carte Montreal la sfârșitul lui noiembrie anul trecut, deci acum o lună și ceva, și am găsit cu cale, că acum se potrivește foarte bine, că tot se vorbește despre cartea asta, iar această schiță, această proză scurtă face parte din volumul Erori de programare. Dar să ascultăm întâi partea a treia, practic ultima parte a interviului pe care Radio România Internațională, prin doamna Simona Văleanu, l-a solicitat și l-a luat domnului Leonard Ionuț Voicu. Domnule Leonard Voicu, cum vedeți evoluția literaturii în contextul noilor tehnologii? Sau mai bine zis, ce ați observat și la acest salon de carte de la Montreal? Cartea propriu-zisă încă are căutare. Sigur că atât cu telefoanele acestea inteligente, cu plachete, există ușurința de a citi oriunde, oricând și avea acces rapid la texte. Deci sigur că nu vom putea opri niciodată tehnologia și avansările care vor veni, care sunt prezente și care vor veni, dar cartea va rămâne, are locul ei, deci totul este acceptat și este pozitiv. Nu sunteți pesimist, sunteți optimist. Da, am primit multe întrebări, de exemplu, despre romanul Singur, care este de fapt un microroman. Vorbeam despre doi emigranți români la Montreal, care unul dintre ei povestea, celălalt mai mult asculta. Și istoria, bine, povestește mai multe lucruri. Ajung să vorbesc și despre orfelinatele din România. Singur, pentru că unul dintre personaje a trăit mai mult singur, a ajuns la orfelinat. Dar cititorul poate să fie, să zicem, furat de acțiune și să nu-și dea seama, să nu realizeze care este scheletul, coloana vertebrală a acestei cărți. Coloana vertebrală a acestei cărți este, de fapt, faptul că atunci când se fac transplant de organe, de multe ori cel ce primește transplantul moștenește și anumite caractere psihologice ale donatorului, anumite comportamente, spus mai simplu. Ori aceasta pe mine mi-a stârnit curiozitatea și am scris această carte tocmai pentru a atinge acest subiect. Deci personajul care este singur ajunge să-și dea seama, primind o inimă prin transplant, să-și dea seama că anumite comportamente se schimbe și la început nu înțelegea de ce. Iar totul se dezvăluie, bineînțeles, la sfârșitul cărții. Acesta trebuie să fie surpriza la sfârșit care luminează tot. V-ați gândit, domnule Voicu, să transpuneți aceste cărți ale dumneavoastră și în format digital? Voi lucra și la acest, este un foarte bun punct. Sunt un pic rămas în urmă, dar voi colabora cu formațiuni care mă pot ajuta și voi face acest lucru. Dați-mi câtva timp, vă rog. Da, bineînțeles. Care sunt de data aceasta subiectele abordate în cadrul revistei Repere Literare? Îmi spuneați că ați reușit să o scoateți de sub tipar în luna noiembrie, ceva mai devreme. Da, într-adevăr, vă mulțumesc de întrebare. Revista Repere Literare este o revistă de cultură română aici în Canada. În ea publică, în primul rând, majoritatea membrilor Asociației Canadiene a Scriitorilor Români. Sunt articole de literatură, sunt interviuri, sunt cronici literare, sunt poeme. Noi nu vorbim despre polemici, politică, niciun articol nu atinge aceste subiecte. Deci vorbim numai despre literatură și artă în general. Avem multe imagini, promovăm cultura, lucrăm în asociație cu
doamna Rodica Vinga, președinta Uniunii Artiștilor Canadieni Români și a muzicienilor din Canada, care la fiecare număr ne aduce un interviu cu pictori, cu oameni de artă din comunitatea românilor din Canada. Avem poezii și al unor poeți din Republica Moldova. Deci ne referim tot ce este în limba română și se referă la artă, la cultură, la literatură. Apropo de luna decembrie și de toate activitățile care se întâmplă la final de an, ce alte activități ați programat sau veți desfășura în luna decembrie acestui an, atât în cadrul Asociației Canadiene a Scriitorilor Români și implicit în Cenaclul Literar Mihai Eminescu? Sigur, am să vă răspund. Nu vreau să omit, să trec peste colaborarea noastră cu revista Helis de la Slobozia, bineînțeles, cum spuneam, cu domnul Marian Nencescu și cu alți critici literari și oameni de artă din România, cum l-aș putea numi pe poetul Ștefan Doroftei Doimăneanu, pe domnul Victor Atanasiu, care în această revistă ne-a trimis un articol despre regretatul Nicolae Manolescu, fostul președinte al Uniunii Scriitorilor Români. Și ca să răspund și de asemenea doamna Diana Dobita Bâlea de la Constanța, care ne trimite cronici de carte de multe ori. Bineînțeles că activități la noi, prin intermediul Cenaclului, ne întâlnim în fiecare a treia joi, de la 6 la 8 seara, la Casa Română de lângă Biserica Ortodoxă Buna Vestire, mai nou Catedrala Română Buna Vestire, de pe strada Cristof Colomb. Montrealezii, românii de la Montreal știu despre ce este vorba, unde este situată și bineînțeles că ne referim la artă, cultură, citim texte, proză, sunt pictori care vin și prezintă tehnicile lor de a picta și de a lucra și sculptori, cum a fost ultima dată domnul Cătălin Domnițeanu, cu lucrări foarte interesante care au fost expuse și la New York, prin intermediul Institutului Cultural Român de la New York. Și avem și o parte câmpănească de bunăvoie și de gustă românești. Eu promit să pregătesc nu numai pâine de casă, dar și cozonaci anul acesta. Practic, luna decembrie este o lună încărcată de tradiții, de cultură, de frumos, de apropiere între membrii comunității românești din Montreal. În acest sens, apropo de comunitatea românească, cum se prezintă ea astăzi, în acest an 2024? Comunitatea românească este în continuă evoluție. Noi încercăm cât mai mult posibil să întreținem interesul pentru limba română. Din păcate, tineretul de astăzi învață, bineînțeles, în școlile de aici, în franceză, în engleză și trebuie să luptăm continuu pentru a le menține interesul pentru limba română, pentru că mulți o uită. Ar trebui făcut mai multă publicitate acțiunilor în limba română. Tocmai una dintre persoanele care ne ajută în acest sens este doamna Otilia Tunaru, care are școala românească și care învață limba română pe copii, dar sunt câteva zeci de copii. Nu, aici sunt peste 30.000 de români la Montreal. Deci e greu. Dar facem tot posibilul. Bineînțeles că românii care au venit aici s-au integrat, încearcă să-și facă o situație materială, se întorc în vizită în România, încearcă să ajute România trimițând bani acasă, ceea ce prinde bine românilor de acolo. Deci, cum să zic, totul este spre bine. Și pentru anul 2025, domnule Leonard Voicu, ce vă doriți? Ce-mi doresc? Să scriu mai mult și bineînțeles că doresc multă sănătate și succes românilor de peste tot, de pe toată planeta, să-și iubească țara, să-și iubească originile și bineînțeles să întrețină limba română, să vorbească, să nu o uite, pentru că este mama noastră a tuturor. Vă mulțumesc tare mult! Și eu vă mulțumesc, doamna Văleanu, este o onoare și o plăcere să vorbesc la postul noastră de radio și să comunic câteva mesaje de la noi de la Montreal pentru auditorii dumneavoastră. Mulțumesc! La mulți ani pentru 2025! La mulți ani și dumneavoastră, numai sănătate și putere de muncă! Acesta a fost, deci, partea a treia a interviului. Mai rămâne o concluzie pe care o trage doamna Simona Văleanu de 1 minut. Am ales să dăm drumul și acestei concluzii, pentru că este
pe undeva onorantă pentru noi. Invitat la Radio România Internațional a fost domnul Leonard Voicu din Montreal, Canada, scriitor, președintele Asociației Canadiene a Scriitorilor Români, președintele Cenaclului Eminescu și redactor șef al revistei de cultură Repere Literare. Așadar, în Montreal, care este cel mai mare oraș din provincia canadiană Quebec, trăiesc un număr de aproximativ 40.000 de locuitori care și-au declarat originea etnică românească. Numărul actual este însă semnificativ mai mare, orașul fiind destinația marii majorității dintre cei peste 11.500 de emigranți proveniți din România în Quebec între anii 2000 și 2004. Românii formează o comunitate efervescentă, aflată în continuă schimbare, adaptată la nou, dar care păstrează și legătura cu țara de origine. Tuturor le dorim un final de an liniștit și un an nou prosper, plin de bucurii. Simona Văleanu vă mulțumește tuturor pentru atenție. Numai bine! Da, acesta a fost deci și finalul. Îi mulțumim și noi doamnei Simona Vălean pentru frumoasele cuvinte, Simona Văleanu, și urăm și noi de aici, de la Montreal, din această efervescentă comunitate românească, are dreptate. Din această efervescentă comunitate românească îi urăm și noi la mulți ani. Și mergem mai departe cu informațiile. Vă spuneam despre un eveniment care va avea loc mâine. Haideți să continuăm cu acest eveniment. Mâine va avea loc la Montreal Ziua Culturii, un eveniment intitulat Ziua Culturii Naționale. Ziua Culturii Naționale, poate știți, dacă nu, uite, aflați acum, este decretată prin lege, votată în Parlamentul României, data de 15 ianuarie a fiecărui an, bineînțeles, pentru că este data de naștere oficială a poetului nostru național, Mihai Eminescu. Și pornind de la asta, s-a decretat ziua de 15 ianuarie ca zi națională a culturii, sau Ziua Culturii Naționale. Ei bine, în fiecare an câteva asociații de aici din Montreal organizează diferite activități omagiale cu acest prilej. Anul acesta activitatea va fi organizată mâine, pe 12 ianuarie, pentru că e weekend și ne putem întâlni mai ușor decât peste săptămână. Locul, probabil mulți dintre noastre îl cunosc, că au mai fost pe acolo, este la sediul acelui centru comunitar din cartierul Codenej. Adresa este 6767 Codenej, sala 602, la etajul 6. Mâine, cu începere de la ora 11:30. Asociațiile organizatoare sunt Asociația Culturală Română, Comunitatea Moldovenilor din Quebec și Comunitatea Românilor din Montérégie. În afară de aceste asociații, mai sunt câteva asociații partenere, cum și ziare de aici, sau instituții media, ziarul Accent, emisiunea de radio Ora Românească pe care o urmăriți chiar acum, Asociația Scriitorilor de Limbă Română din Quebec, și mai sunt câteva asociații, dar și, atenție, Asociația Avram Iancu, filiala Montreal, pe care am onoarea de a o conduce începând din septembrie anul trecut. Este practic prima activitate la care Asociația Avram Iancu își aduce contribuția din septembrie încoace, de când am preluat conducerea. Dar nu este prima, dar promit că vor mai exista. Am deja câteva activități în pregătire. Asta chiar dacă anul 2024, care a fost anul național Avram Iancu, s-a terminat. Nu contează, la noi la ardeleni știți că lucrurile se întâmplă mai cu întârziere și imaginea în oglindă se reflectă după 5 minute. Așa că putem face acțiuni dedicate lui Avram Iancu chiar și după. Și dacă veniți mâine acolo la Centrul Comunitar Codenej, veți afla câteva interesante acțiuni pe care le am în plan pentru viitor. Așa, asociațiile partenere, vă spuneam, Asociația Scriitorilor de Limbă Română din Quebec, Asociația Tinerii Moldoveni din Quebec, Asociația Pici Voinici și, da, vă spuneam, Asociația Avram Iancu, ultimii pe listă cu voia dumneavoastră, știți vorba unui celebru în viață. Bun, asta fiind despre avantpremierea acțiunii de mâine. Să vă mai spun că astăzi, doamna Maria Filip, soția poetului George Filip, soția poetului, putem spune poetului, nu mai trebuie să spunem numele, că toată lumea știe cine a fost poetul la Montreal, cu majusculă, cu P mare. Soția celui care a fost poetul George Filip, deci, a organizat astăzi o manifestare comemorativă de împlinire a unui an de la
trecerea la cele veșnice a lui George Philip, o manifestare să se aprindem o lumânare la biserica, la catedrala Buna Vestire, acolo unde a fost enoriaș ani de zile, decenii chiar, poetul George Philip. Era un obișnuit al acelei biserici, de altfel și locuința îi era foarte aproape. N-am reușit să ajung acolo din cauza tentativelor reușite până la urmă de a da de capăt problemelor tehnice cu emisiunea de radio, cu filmarea emisiunii de radio, ca să o pot transmite, că promisesem că începând de astăzi depășesc problemele tehnice și am reușit, dar asta m-a ținut mult acasă, la probe, la tot felul de operațiuni tehnice cu care nu sunt foarte la îndemână și a trebuit să le fac de 2, de 3 ori până când să-mi intre în reflex. Motiv pentru care n-am reușit să ajung la acest eveniment. Îi cer scuze doamnei Maria Filip, dar uite, dacă ca să mă ierte și ca să aveți și dumneavoastră un element legat de poetul George Philip în această emisiune, la un an de la trecerea sa la cele veșnice, o poezie scrisă de el, citită chiar de el, Onor femeii. Asta și ca să aducem un omagiu doamnei Maria Filip, care de un an de zile nu uită să țină trează memoria comunității asupra celui care a fost poetul George Philip, ne mai împarte din cărțile poetului care au apărut și înainte și care au apărut și după decesul acestuia și, cum vă spuneam, încearcă să țină trează memoria comunității cu privire la cel care a fost unul dintre cei mai cunoscuți români din comunitate, poetul George Philip, care va citi în minutele 2 minute, 1 minut 50, Onor femeii. Astăzi este ziua femeii. Onor femeii tuturor româncelor din lume. E zi de primăvară și profit să spun, stimată doamnă, cu onor, că tu ești zborul către infinit și mamă în vecine ești a tuturor. Stimată doamnă, mamă, soră, vis, muză printre vecii poeților, ți-am scris poeme, mai avem de scris voi, oazele iubirii tuturor. Femei frumoase, biblice din cer, ce râdeți sau jeliți mângâietor, vi se cuvin ca stele prin eter și mari statui de vârfuri mari de dor. Dar nu uit eu un secol blestemat ce-a ars prin țara mea nimicitor, când monștrii poeziei v-au cântat în Ilenuță mândră pe tractor. Azi dăm din aripi prin mileniul 3 și vin poeți în pragul tuturor să spună cuvioaselor femei, stimate doamne, cinste și onor. Da, a fost George Philip recitându-ne o poezie din creația sa proprie, Onor femeii. Mergem mai departe și mergem la din nou la un autor literar, dar de această dată la un autor care e bine mersit printre noi și sperăm să mai fie decenii de acum înainte. Ionuț Leonard Voicu, un prieten al celui care a fost poetul George Philip, să spunem și asta, vă spuneam că va citi pentru dumneavoastră, a citit acolo la salonul de carte, o schiță din creația proprie. Schița se numește 3 variante. Durează 4 minute și mai durează 1 minut să vă spun eu la ce mă gândeam în momentul în care s-a terminat schița. În fiecare dimineață, după ce merg să-mi salut straturile cu flori și aflu ultimele știri, pregătesc micul dejun. Soția mea se trezește mai târziu, așa că, după scurta mea rutină, sosește și ea în bucătărie. Gusturile noastre sunt diferite. Eu prefer ouă prăjite în untură de porc,
cu ceapă și câteva bucăți de slănină friptă în tigaie. Ea preferă pâine prăjită cu unt de arașide și gem de căpșuni sau cereale cu lapte. Prima variantă. Prăjesc ouăle, le pun în farfurie, adaug puțină sare și puțin piper, mă așez la masă și încep să mănânc. În acest timp, mi-aduc aminte de o știre importantă, în ghilimele, aflată mai devreme la televizor sau pe internet, știre care mi-a captivat atenția și mă tot gândesc la ea mâncând repede, fără să am timp să simt gustul mâncării. Eventual deschid telefonul și mă uit pe YouTube. Termin, mă ridic la masă, pun farfuria în mașina de spălat și las locul curat în urma mea. A doua variantă. Pun ouăle în farfurie, adaug sare și piper, mă așez la masă și încep să mănânc. Ai auzit, dragă, ce au spus? Nu. O să plouă astăzi cu nemiluit, așa că dacă ieși la cumpărături, ia umbrela cu tine. Termin, mă ridic la masă, pun farfuria în mașina de spălat și las locul curat în urma mea. A treia variantă. Prăjesc slănina la foc mic. O întorc de pe o parte pe alta. Adaug ceapa, apoi ouăle. Pun capac la tigaie. Când este gata, depun totul cu mare grijă în farfurie. Gălbenușurile trebuie să rămână intacte. Slănina de jur împrejur. O roșie nu ar strica, zic, și nici o bucată de telemea de oaie. Presar puțină sare, puțin piper, cimbru uscat și măghiran. Privesc cu satisfacție admirând efectul estetic devenit apetisant al capodoporei culinare și îmi vine apă în gură. Așez cu atenție farfuria pe masă, îmi pregătesc cuțitul, furculița și șervețelul. Dar nu mă grăbesc să încep să mănânc. Zâmbesc cald soției mele. Cum ai dormit? M-am trezit pe la 4, numai câteva minute. Apoi am reușit să adorm în scurt timp. Și ești bine odihnită? Da. Ai vreun plan? Ziceam să mergem la grădina botanică, dar anunță ploaie. Ce spui de filmul acela de care am vorbit săptămâna trecută și nu l-am văzut? Excelentă idee. Între timp, temperatura mâncării a scăzut la valori acceptabile. Simt mirosul îmbietor al măghiranului și al cimbrului. Tai o felie potrivită de roșie și o las zeama ei dulce să mângâie papilele gustative. Mestec încet. Fiecare mișcare are rostul ei. Adaug puțină brânză și pun cuțitul și furculița pe masă. Acum trebuie să fiu atent la combinația dintre consistența zemoasă și dulceagă a roșiei, în comparație cu cea păstoasă, puțin sărată și picantă a brânzei. Respir profund, închid ochii și înghit gemând ușor de plăcere. Ce ai? Mă întreabă nevastă mea. Sunt fericit. De ce? Pentru că suntem împreună. Ea revine la pâinea prăjită, iar eu îmi cobor privirea spre farfurie. Iau un miez de pâine de casă și înmoi în gălbenuși. Acesta se sparge și curge lent în farfurie. Îl privesc cu indulgență, știind că nu îmi va scăpa nicio picătură. O stare de satisfacție și binefacere îmi traversează tot corpul. Sunt în pace și armonie cu mine însumi și mă iubesc așa cum sunt, cu toate imperfecțiunile mele, cu tot ce am realizat și cu tot ce am greșit. Fiecarei celule ce formează corpul meu îi mulțumesc că își face datoria în modul ei cât mai sănătos, ca eu, adică acest corp al meu, să funcționeze optimal. Vă iubesc pe fiecare în parte și vă mulțumesc. De ce aveți nevoie? De hrană. Ce hrană vă trebuie? Îmi întreb celulele. Iubire, răspundele luate separat și toate împreună. Mă ridic și zâmbesc iar soției mele. Nu mai trebuie mâncare. Ea mă privește surprinsă. Ai terminat? Nu ți-e foame? Mi-e foame de tine. Hai cu mine. Aceasta este schița frumoasă, apetisantă. La început mi se făcea și mie poftă când îl ascultam, cum descrie acel mic dejun cu ouă ochiuri, cu slăninuță, cu roșii, cu niște, mi se făcea, îmi ploua și mie în gură. Dar la sfârșit, când o ia de mână pe soție și zice, hai cu mine că mi se face foame de tine, mi s-a părut că schița se termină tocmai când trebuia să înceapă. Râdem și glumim, domnul Leonard Ionuț Voicu, așteptăm și schița 3 variante 2, adică continuarea de la 3 variante 1. Și acum, ca să mi se ierte aceste gânduri păcătoase, trecem la un subiect mai religios, așa, ca să mi se ierte, vă spuneam. Și anume, atenție, anul 2025 mai este, printre altele, cum a fost 2024, anul Avram Iancu, că s-au împlinit 200 de ani de la nașterea lui Avram Iancu, anul 2025 este anul Patriarhiei Ortodoxe Române, pentru că Patriarhia Ortodoxă Română, împlinește 100 de ani.
Patriarhia a fost înființată exact în 1925, printr-o decizie a Sinodului din februarie 1925, decizie care a fost ulterior aprobată în cele două camere a Parlamentului și promulgată de regele Ferdinand ca lege. A fost înființată Patriarhia Română, repet, în 1925, deci acum fix 100 de ani. Ei bine, cu această ocazie, anul 2025 este decretat ca anul Patriarhiei Ortodoxe Române. Iar ca urmare, la prima slujbă religioasă susținută la oficiată la Catedrala Patriarhală Română, s-a intonat de către grupul coral Tropos și un imn special, un imn al anului omagial al centenarului Patriarhiei Române. Acest imn vreau să vi-l ofer și dumneavoastră spre ascultare. Atenție, este chiar o înregistrare de atunci, de la finalul slujbei, așa că la început o să mai auziți câteva voci care, pe lângă vocile celor din grupul coral Tropos, care interpretează acest imn omagial, dar asta este o înregistrare făcută acolo live, ca să spunem așa. Încă o informație legată de acest lucru, tot Biserica Română împlinește, deci Patriarhia Română 100 de ani, dar tot în anul 2025 se împlinește o altă cifră rotundă, 140 de ani de la declararea autocefaliei Bisericii Române. Deci în 1885 Biserica Română era imediat după, sau la scurtă vreme după unirea celor două țări românești, Moldova și Țara Românească. Deci în 1885 Biserica Română din aceste două țări devine autocefală, nu se mai supune altor biserici ortodoxe mai mari, cred că era supusă Bisericii Ortodoxe Ruse, nu știu, sigur, nu bag mâna în foc. În orice caz, în 1885 devine autocefală, deci acum 140 de ani, iar în 1925, deci acum 100 de ani, se înființează Patriarhia Română. În omagiul sau în cinstea acestui eveniment, acestui centenar al Patriarhiei Române, a fost compus și cântat pentru prima oară acum câteva zile la București, în Catedrala Patriarhală, imnul anului omagial al centenarului Patriarhiei Române. Vi-l ofer și eu dumneavoastră. Împărate Sfinte, păzești ortodoxia, credința țării noastre, frumoasa România, că-n prin draguri grele și-a pus nădejdea-n tine, zdrobit-ai vrăjmășia prin jertfă și iubire. Deci ortodoxia e prea sfântorul, iar Hristos păzește țara și poporul. Mică-i țara noastră, dar mare în credință, și Domnul i-a dat harul și multă biruință. Peste neamuri multe cură măgânească, și-au opus robie pe glia strămoșească. Ne oprim aici, nu s-a terminat încă, dar ne oprim aici pentru că mai am câteva informații pe care vreau să vi le aduc la cunoștință. Și anume că în sfârșit s-a întâmplat un lucru foarte, foarte așteptat. Statele Unite ale Americii, prin organismele sale legiferatoare, au decis eliminarea vizelor în sfârșit pentru români. România este deci a 44-a țară intrată în programul Visa Waiver, adică nu mai avem nevoie de vize pentru a intra în Statele Unite ale Americii. Avem nevoie doar de o așa autorizație electronică de călătorie care costă $21 și se obține în câteva minute direct online pe internet. Acum nu vă grăbiți să treceți granița. Oricum, pentru noi românii din Canada, care suntem și cetățeni canadieni, acest lucru nu este foarte important, pentru că noi putem intra cu actul canadian, cu pașaportul canadian. Dar este important pentru românii din țară, vor putea să ajungă în America fără să mai stea la coadă la viză, să plătească aproape $200 pentru solicitarea de viză, fără să fie sigur că o primesc.
deci acum plătește $21 și dacă nu are nicio activitate, bineînțeles că se verifică cererea și dacă cel care a făcut-o nu are nicio activitate infracțională în spate, în CV-ul, ca să spunem așa, atunci este lăsat să intre și este aprobată această autorizație electronică și poate să stea 6 luni în Statele Unite și viza respectivă, deci autorizația este valabilă 2 ani de zile, deci poate intra, poate ieși de câte ori vrea pe parcursul a 2 ani de zile. O veste bună. Va intra în vigoare de pe 31 martie, deocamdată se fac toate demersurile, inclusiv electronice, pentru punerea în funcțiune a site-ului respectiv, dar este o veste foarte bună și iată că s-a întâmplat, așteptam de multă vreme. Mai avem 2 minute, mai am timp doar să vă anunț că săptămâna viitoare o să vă ofer și un interviu pe tema asta, un interviu preluat de la Digi cu ambasadoarea Statelor Unite ale Americii în România, după cum o să vă ofer și interviul cu domnul Tiberiu Groza despre activitățile societății Avram Iancu. Și încă ceva o să vă ofer săptămâna viitoare. Nu, asta vi-l ofer acum. 2 foarte scurte interviuri cu Sebastian Stan. Ați aflat, este probabil actorul de origine română, trăiește în America și a fost distins cu premiul Globul de Aur. Deci un actor e de origine română, iată-l ce spune despre originea sa română. This is for my mom who left Romania in search of a better life. Dedic acest premiu mamei mele, care a plecat din România în căutarea unei vieți mai bune și care mi-a dăruit totul. Și tatălui meu, Vitreg Toni, care a acceptat în viața lui o femeie singură cu un copil deja mare. Îți mulțumesc că ai fost un bărbat adevărat. Golden Globe, vă iubesc. România, te iubesc. Golden Globes, I love you. Romania, te iubesc. Golden Globes, I love you, România te iubesc, declarația de dragoste pentru România a lui Sebastian Stan. A plecat, am înțeles, la 10-11 ani. Săptămâna viitoare un pic mai mult despre acest subiect. Acum ne oprim aici, că este deja ora ca să înceapă emisiunea următoare, emisiunea haitiană. Mulțumesc pentru atenția cu care m-ați ascultat. Apropo, e Ziua Internațională a Cuvântului Mulțumesc, așa că un motiv în plus să vă mulțumesc că m-ați ascultat, să mulțumesc lui Lucian Purici că m-a ajutat să depășesc obstacolele tehnice și să dau drumul emisiunii așa cum trebuie și gata că este 59 și 59 de secunde. La revedere, ne vedem, ne reauzim săptămâna viitoare. Ici CFMB 1280 Radio Montréal, une station de communication Evanov.